Salut! Bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să ne jucăm acest joc. Nu știu cum îl cheamă, dar e un joc destul de fain. Păi să nu uitați acolo să apăsați butonajul de like, subscribe, share și aș aprecia foarte mult. Păi să începem să ne jucăm. Doamne. Ok. Hai de capul meu, Trebuie să luăm o motocicletă. Eu o să-i dau bucata lui ăsta, ticlă zăului. Bă, ia vină, bă. Hai de capul meu, domnul. Ai o față de împins vagoane. Mă, dar frumos ești, mă. Mă, ia vină în cocea, mă. Hai de capul meu. Se blochează rău, E un lac, fratele meu. E nu se poate. Ho! Ce faci, mă? Mă, chiclăzău tău, mă. Stai! Oi, de capul meu. Hop! Ai de capul meu, ți-am spart mămițele. Mai vrei una? Mai vrei un crack în cur? O, ce popoca cu ce pocnesc, bă. Jnia! Du-te, mă, de acelea, mă. Hop! Mă, vrei să te pocnesc? Băi, Bruce Lee. Jackie Chan, băi. Ai de mine, nu ți-am luat și banii, băi. Du-te, mă. Du-te, mă. Bunica poate se întoarce cu clupe, cu tot, cu chizda. Dai de capul meu. Se întoarce. Ai de mine. Uite, doamne. Ai, domnul polițist. Sau nu viseți polițist. Vezi că îți dau o bucată acum de nici când te-o făcut măta n-ai luat. Ai de mine, mă, domnul. Păi da stai, că nu. Eu vreau să ajungem la înțelegere, dar dacă dumneata nu vrei. Am auzit că ai magazin, da. Aș vrea să vin și eu la butic să cumpăr ceva, dar nu. Am auzit că nu se poate, momentan. Nu? Hai de mine, domnul. Bă, nu trage, bă! Nu trage, chiclăzău! Ăsta îmi dă bucata. Hai de capul meu. Hai de capul meu ăsta. Ne-o da bucata, mă, chiclăzăului. Am adică ăsta, că-l facem noi până la urmă. E lagul ăsta, mă, nu se poate. Hai de mine! Avem video de 3 minute, dacă l-am face de 10 e bun. Adică nu încă un meci și am gătat. Acum trebuie să luăm o mașină. Uite, se duce salvarea după unul. Cred că l-a făcut breaking. Hai motocicla! Păi stai, domnul, că am eu nevoie de una. Unde te duci, mă? Hai de cap. Lasă-mă că nu-i bai că mă urc eu. I-am vrut să ne-o dai cu împrumut, dar văd că nu vrei. N-ai, am vrut. Ăsta cu să ține după mine. Hai de capul meu. Mamă, ne-am întors în loc, bă. Na, uite așa primare avem. Uitați-vă, domnule, n-au fost în stare să cărptească drumul. Hai de capul meu. Ia uitați cât scrăpăturile. Ai de capul meu. Am crezut că ne-am spart în două. Ne-am ajuns la mufă, bă. Uitați! N-avem un primar de Doamne ajută. Câte-ți gropli.
Ne rupe în capul, uite, eu merg într-arată. Ca să pot să scap de el. De gropi, adică, na. Ia uitați. Ai de mine. Oh, Doamne. Păi, domnul, ia dă-ne și nouă Dacia, că nu ne-a încărat cu o Dacia din 1900, din 1900. Ai de capul meu. Capul meu, mă! Ai de mine. O ce doare, Bruce Lee. Am crezut că-l doare, dar o zis că pișcură câta. Ia uite-l pe ăsta. Asta-i dubă din 1950. Ia uitați primariul nostru. Uitați câte zgropli, domne. Așa face motoreta în ele. Drancă, drancă, drancă. Ne-am băgat în orz la domnul. Ai e capul meu. Nu ne-am spart. Ai e capul meu. Au, cacu ce-ai lovit la mămiță, bă. Mă, dar tu nu știi, mă, nimica. Ok, păi ne ducem la unul să ne facă bucata și am terminat. Bă, ia uite o remurcă aici. Ai de capul meu. Păi, doamnelor și domnilor, vă mulțumesc. Bă. Ia, poate am putea să tragem cu pistol aici. Dei, tang, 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 tang. N-am glonță, măi, țiclăzău. Ai de mine, filmăm de 7 minute. Păi, ăsta a fost episodul, fraților. Am fost cam amuzant, am încercat măcar să fiu. Vă mulțumesc pentru vizionare. Pa!